Bună tuturor! Astăzi o să extrag un mesaj, o întrebare din acest pachet de cărți Oracol pe care l-am achiziționat recent. Haideți să vedem ce ne întrebăm astăzi și la ce ne conectăm, ce dorește Universul să ne transmită. Ce mesaj dorește Universul să ne transmită fiecăruia dintre noi care se conectează la acest video, la acest material. Ok. Apar în mod constant în viața mea, adică mai bine aș zice, sunt prezent în viața mea în mod constant. Cam la asta se referă. Iar aici pe spate avem și niște explicații și niște îndrumări. Spune că noi, câțiva dintre noi, lăsăm sau renunțăm la visele noastre pentru confort, dar confortul este dușmanul progresului. Succesul cere să apari în viața ta în fiecare zi, să fii perseverent, da? Chiar dacă nu simți asta, chiar dacă se simte inconfortabil, îți trebuie curaj și o viziune foarte amplă ca să stai consistent cu referire la visul tău sau la ceea ce vrei să întreprinzi. Și ca acțiune pentru sufletul tău spune că e bine să scrii un jurnal, să scrii zilnic într-un jurnal și să observi cum viața ta se aliniază cu sufletul tău, da? Cam acesta este mesajul, dar hai să vedem ce spun și cărțile de tarot în sensul acesta și ce îndrumare suplimentară ne oferă. Deci, concluzia este tu lupți pentru sufletul tău, pentru visul pe care l-ai, pentru pasiunea ta, pentru ceea ce vrei să întreprinzi, sau începi așa mai multe chestii și după te plictisești și renunți și nu mai ești motivat. Dacă îmi permiteți să vă spun un lucru pe care eu l-am trăit, adică din proprie experiență, nu cred că contează atât de mult motivația zilnică. Bine, este și ea, bineînțeles, importantă, e un motor important. Însă, cea mai importantă este determinarea. Adică dacă ai determinare, cu siguranță vei construi și motivația, pas cu pas. În cazul în care aceasta nu apare sau în cazul în care zilnic te trezești așa că ai o zi mai proastă sau nu, cu o energie mai joasă sau pur și simplu ai anumite provocări peste care trebuie să treci și nu ești atât de motivat pentru a continua, pentru a mai pune încă un pas către visul tău, a mai face încă un pas către visul tău. Și așa că în cazul acesta trebuie determinare și determinare față de motivație. În comparație cu motivația, din punctul meu de vedere, determinarea se referă la decizie. Adică, chiar dacă eu mă aflu într-o stare și motivația mea este joasă, da? Nu vreau să fac, nu mă simt bine, nu-mi place, nu așa, contează ca eu să fiu determinat, să iau decizia și să fac oricum, indiferent de rezultat. Pentru că atunci când apărem, da? Showing up, acest showing up din engleză se traduce cu a fi prezent acolo, a face încă un pas, încă o acțiune spre visul tău, spre ceea ce ți-ai propus, fără să ai așteptările că trebuie să iasă perfect. Da? Dacă tu faci ceva, o acțiune în fiecare zi și nu renunți și lași pe mâine și lași iarăși pe mâine și iarăși pe mâine și te bazești doar pe motivația ta, care la început este una mare, dar care își scade din intensitate uneori și nu prea te mai ajută, dacă ai determinarea să apari mereu în viața ta și să faci câte un pas către visul tău, atunci nu are cum să nu apară și rezultatele. Hai să vedem cărțile de tarot ce spun, că pare că eu am vorbit mai mult decât cărțile de tarot. 7 de cupe,
cinciul de bâte și steaua. Da. Pot să spun că, da, cărțile de tarot s-au conectat la acest mesaj de astăzi și văd că rezumă ceea ce am spus puțin mai devreme. Și anume, atunci când avem mai multe opțiuni, când nu știm ce să alegem, da? Când suntem puțin nesiguri, când suntem puțin nemotivați, exact așa cum spuneam puțin mai devreme, da? Nu știm exact ce este spre binele nostru, nu știm exact ce ar putea să se ascundă sub aceste cupe, da? Vedeți că poate să fie un șarpe, poate să fie un crocodil, poate să fie ceva benefic, poate să fie o stea, poate să fie un cadou, poate să fie orice. Asta înseamnă multitudinea de alegeri din care noi putem lua una sau două sau mai multe. Dar doar pentru faptul că noi nu alegem ceva, nu înseamnă că aceste oportunități sau aceste opțiuni dispar. Nu dispar. Ele rămân acolo. Și dacă noi trebuie să alegem, atunci ne vom conecta către una sau către cealaltă. Felul în care alegi cu mintea, alegi cu sufletul, te conectezi la tine, vezi ceea ce îți pui întrebări, vezi ce sentimente îți dă, ce emoție îți dă, da, acea alegere. Există, bineînțeles, în drumul nostru spre a ne îndeplini visul sau dorința sau obiectivul, există și conflicte, da? Există provocări, există conflicte, vedeți, aceste persoane sunt în total conflict, nu e niciunul conectat cu celălalt, deci ei nu comunică, pur și simplu fiecare este de capul lui. De ce? Pentru că suntem uneori deconectați, da? Deconectați de la noi. Nu ne punem întrebările relevante pentru a ne ajuta să ieșim din stările respective care ne trag în jos și persistăm în conflict. De aceea este greu să apari în fiecare zi, da, pentru visul tău și să depui energie și să depui motivație în fiecare zi pentru visul tău, pentru dorința ta, pentru ceea ce ți-ai propus. Drumul până la îndeplinirea obiectivului este de asemenea important, pentru că apar aceste provocări care, în funcție de cum le transformăm, da, și ne transformă și pe noi înșine, în funcție de asta noi devenim ceva sau altceva. Adică au o influență foarte mare asupra noastră și poate majoritatea trecem peste acestea așa mai cu ușurință sau băgăm sub preș, ne-au afectat, nu le dăm prea multă atenție. Zicem, așa trebuie să fie, hai mai repede să ajung unde vreau, hai lasă că nu e nevoie să investighez și să văd ce mi-a produs acea provocare și ce a vrut să mă învețe. Dar dacă reușim să ne centrăm și să ne aducem în prim plan determinarea și să avem în fața noastră, să avem în mintea noastră sau în spatele minții noastre, dar să avem mereu obiectivul pentru care am plecat la drum, atunci, adică o direcție, da? Atunci, cu siguranță, vor apărea și rezultatele, iată, conectarea la sufletul tău, da? Conectarea la dorința ta, conectarea la tine, da? La puterea ta. Acestea sunt niște resurse care toate ajută în sensul ăsta, toate ajută în sensul de a apărea zilnic, de a apărea în orice moment de a fi acolo pentru visul tău, da? Pentru a acționa, pentru a-l manifesta. Deci aș putea să spun că întrebarea se referă și la manifestare, de ce nu? Ați văzut că e plin internetul despre persoane care îți spun, te învață ei în 3 cuvinte și 2 pagini de, nu știu, de PDF, te învață pe care să-l achiziționezi, bineînțeles, cu bani, te învață cum să manifesti, dragilor.
Da, unii apelează și la tehnica lui Tesla cu 369, unii scornesc tot felul de alte metode găsite de ei, verificate de ei, te poți baza pe ei, pe toți. Nu spun că nu, unele nu dau roade, nu spun că unele nu conțin și părți de adevăr. În ceea ce mă privește, bineînțeles, fiecare este liber să se conecteze la tot ceea ce rezonează. De asemenea, vă aduc aminte și că dacă nu rezonați cu acest mesaj, puteți schimba conținutul, nu este nicio problemă. Este un mesaj colectiv de asemenea. Deci, ce spuneam? Spuneam că asta cu manifestarea înseamnă să apari în viața ta în fiecare moment. Să faci ceva în viața ta în fiecare moment. De la gând, dorință, la a-ți alinia emoțiile cu acea dorință și a acționa pentru ca toate acestea să te ducă spre îndeplinire, spre manifestare, ca să apară în realitatea ta. Degeaba tu ești într-o stare deplorabilă, degeaba tu nu vrei să vezi mizeria de sub preș, nu ai lucrat la tine, nu știi cine ești, nu știi ce vrei și te rogi timp de 21 de zile, 40 de zile sau cât or fi, în continuu ca un papagal rostești niște afirmații doar pentru că așa ți-a spus cineva de pe net. Nu funcționează așa. Mai întâi trebuie să cureți balastul, mai întâi trebuie să întâmpini întunericul și să-l transformi, să-l accepti, să-l transformi, să-l îmbrățișezi, pentru că e al tău și face parte din tine. Și abia apoi începe, după această transformare, poți să spui că începi manifestarea. Poți să spui că pui o sămânță benefică, că plantezi o sămânță care știi că va da roade. Nu poți să pui pe un pământ uscat sau plin de buruieni sau știți cum este și pilda aceea cu semănătorul. La asta se referă. Unde semeni și ce semeni și când semeni. Adică nu poți să pui așa orice, oricând, oriunde, hai, gata, că o să iasă. Nu o să iasă. Nu o să iasă dacă nu ai grijă de tine, de ceea ce este în tine. Da, vedeți că m-am întins. Devin destul de pasională atunci când curge energia și informația, devin destul de prins aici să spun ceea ce percep și ceea ce văd. Dar asta este frumusețea tarotului, din punctul meu de vedere. Sper că v-ați conectat la mesaj și sper că vă ajută. Și dacă doriți să vedeți mai multe mesaje, vă aștept și data viitoare. Mulțumesc!